Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În episodul de azi voi asambla, lipi un kit, fiind vorba de o sursă stabilizată de tensiune reglabilă cu integratul LM317 și două tranzistoare de putere folosite pentru a avea un curent mai mare pe ieșire. Acesta este PCB-ul, fiind practic revizia B, scrie și mai jos, diferențele fiind următoarele față de prima revizie. Am pus redresarea și filtrarea pe un PCB separat, am adăugat conector bloc pe intrare și pe ieșire, mai robuști, conector separat pentru potențiometrul reglajului tensiunii. În plus, am adăugat un al doilea tranzistor de putere și să nu uit, pe ieșire am adăugat un rezistor de 1 kΩ la 3W. Deoarece am citit în datasheet că e nevoie de un curent minim de 3,5 mA pentru a menține stabilitatea tensiunii pe ieșire. Să punem componentele pe cablaj. Voi începe cu rezistorul de 360 de ohmi de sfert de watt. Aici. Dioda redresoare 1N4007. Rezistorul de 10 ohmi în zona asta. Terminalele acestor diode redresoare 1N5408 sunt foarte tari. Abia am reușit să le îndoi. Rezistoarele de putere. Să lipim componentele. Ca să sunt sincer, îmi place la nebunie lipirea lor. Acum nu știu voi. Să tăiem cu sficul terminalele. Să punem conectorii. Unul pe intrare, celălalt pe ieșire. Și să nu uit de cel mic aici. Iar acum condensatoarele electrolitice, unul de 22 de microfarazi aici și două de câte 1000 de microfarazi în zona asta. Sunt pentru filtrarea suplimentară de pe intrarea stabilizatorului reglabil de tensiune. Să tăiem terminalele în exces. Să montăm și suporții. O să vedeți mai târziu de ce au fost făcuți. Un șurub aici, în zona asta. Celălalt suport din partea dreaptă. Și în partea asta. Suporții au fost puși. E adevărat că mai trebuia decupați nițel, dar deocamdată este 1 mm distanță. Și aici un pic decupat, dar asta o să fac eu mai târziu, nu acum. O să fie montat pe acest radiator. Îl cunoașteți deja din clipurile mele anterioare. Va fi pus aici. Deci v-ați dat seama de ce au fost făcuți acei suporți. Pentru asta PCB-ul țapăn pe radiator. Pentru a fi atașat de acest radiator. Radiatorul a fost curățat cu alcool izopropilic cât de cât. Din păcate nu am șelefuit așa cum trebuie, pentru că nu am sculele necesare, dar e acceptabil și așa. O să montăm tranzistorele și acel integrat LM317. Să punem pasă termoconductoare în zona asta. Și aici vom pune izolatori electrici din ceramică. Să punem și deasupra. Sper să nu fie prea mult. Ok, să-l punem aici. Celălalt tranzistor. Să nu uităm de integrat. Să punem pasă termoconductoare aici. Izolație electrică. Pasă termoconductoare și o parte asta. Cred că am pus prea mult, dar n-are nimic. Las, e ok. În sfârșit să lepim ultimele componente. Și integratul.
Curățăm nițel cu alcool izopropilic. Gata, kitul a fost asamblat, componentele lipite pe acel PCB și atașat de acest radiator. Să vă arăt și un pic spatele. Da, și din câte se vede, am pus pe intrare și pe ieșire acești conectori bloc de 7,62 mm, mi se pare, e standardul. Pe potențiometru am pus un conector micuț, unde voi atașa acest potențiometru multitură de 10 kΩ. Apropo, acel rezistor de 10 ohmi, sincer, când l-am comparat de pe TME, spunea că e de 1 W. Acum nu dau seama, seamănă destul de mult cu cel de sfert de watt. Poate o să comand altul, dar să aibă altă dimensiune. În fine, e de la Vishay din câte știu. Am senzația că n-ar fi de 1 W, nu știu. Deși când l-am cumpărat de pe TME, scria că e de 1 W, teoretic. Da, să vă arăt și dintr-o parte. Dacă mai țineți minte, anterior asamblasem un kit, o redresare și filtrare a curentului alternativ. Așa că, între alternativ și curentul continuu, vom folosi acest kit. Sincer, în comparație cu acei conectori bloc de 5 mm, aceștia de 7,6 mm mi se par mult mai ok. Să atașăm acest conductor și în partea asta, plusul aici. Motivul pentru care am ales acești conectori este că face contact mai ferm. Ați prins voi ideea. Să atașăm și potențiometrul aici. Montajul e pregătit de test. Să alimentăm transformatorul toroidal. 3, 2, 1. Alimentat. Este reglat la 33,2 V. Hai să reglăm la minim. În comparație cu un potențiometru având o singură tură, reglajul e mult mai fin. Îmi place. Și acesta poți să faci așa. Și te duci rapid. 1,26, ceea ce e și normal. Fiind un stabilizator cu LM317, să reglăm către maxim. Reglaj fin. Îmi place. Este bine. Reglaj mai brut. E ok. Nu poți să te plângi că ajungi greu la tensiunea maximă. Asta e tensiunea maximă de 36,8 V. Mare atenție că asta e tensiunea în gol. În sarcină o să difere, cu siguranță, la tensiune ridicată. Iar acum am adăugat și un consumator variabil, acest electronic loader. Să alimentăm transformatorul. Ca să trecem direct la subiect, din ce am observat, tensiunea maximă, care să fie și stabilă pe ieșire, e de undeva pe la 32 de volți. Reglăm pe la 32 de volți. 32 cu aproximație. Aici tensiunea este cât de cât stabilă, este în regulă. Pornim electronic loaderul. Rămâne la 32 până acum. Aici începe un pic să scadă. Până la aproape de 4 amperi. Apoi probabil începe să scadă un pic mai mult, cred. Dar îmi depășește mie, rămâne stabilă. Din păcate, nu pot mai mult de 150 de W. Pentru că atât poate consumatorul meu variabil. Și aici începe să scadă mai mult. Deci până la 32 de volți, tensiunea este stabilă. Atât că la 32 de volți trebuie să mă limitez pe undeva pe la 4 amperi. Adică mai exact aproape 250 de W. De ce? Pentru că să reglăm la 34 de volți. Hai, rămânem pe aici. Pornim acest consumator. Da, vedeți? Scade mai mult. Care este motivul? O să vedeți puțin mai târziu cu ajutorul osciloscopului. Deci până în 32 de volți este în regulă. Hai să ne ducem la 24 de volți. E călâi radiatorul, dar până la urmă nu l-am folosit decât la tensiune mare. Din câte știm, o sursă liniară, mai ales o sursă liniară, la tensiune mică disipă cea mai multă căldură. 24 de volți cu aproximație. Da? 6 amperi. Și tensiunea este, zic eu, destul de stabilă.
Asta, radiatorul abia acum a început să încălzească, e și normal. El ar duce, cred că mai mult. Avem o siguranță fuzibilă rapidă de 8 amperi. Oricum sunt limitat și de puntea de soare, care e de 10 amperi. Și nici transformatorul nu duce mai mult. Hai să încercăm la 18 volți. 18,2 volți. Început să scadă tensiunea. 4 amperi. 4 amperi jumate. 5 amperi. 6 amperi. 7 amperi. Nu ne duce mai mult. Radiatorul a început să frigă un pic. Semn că începe să disipe destul de mult. O să fac mai târziu și un calcul al eficienței, să vă dați seama disiparea termică a acestui kit. O să răcim forțat acesta. O să pornesc cele două ventilatoare din spate, pentru că o să înceapă să frigă radiatorul și nu vreau să ard tranzistoarele. O să reglăm la 5 volți. Știu, e zgomot destul de mare. Nu știu dacă captează microfonul aparatului de filmat. 5,1. Aici o să mă limitez pe undeva pe la 6 amperi. Nu mai mult, pentru că disipă prea mult aceste tranzistoare. Da? Ne ducem către 6 volți. Pardon, către 6 amperi. Scuze. Atât, nu ne duce mai mult. Și cu ventilatorul spre radiator tot am frige. La 9 volți. Aici aș putea crește un pic mai mult, la aproape de 7 amperi, dar nu mai mult. Și tensiunea pe ieșire e destul de stabilă. 7 amperi. Transformatorul a început să se încălzească, e cald. Dar nu frige, e cald. Să reglăm la 12 volți. 12,2. Eu am încredere pe undeva până în 7 amperi, mai mult nu aș da. Atât, 7 amperi. Și restul știți deja. La tensiune mai ridicată am făcut un pic test în sarcină. Atât că la tensiune mare nu e stabilă, nu poți să ai încredere. Probabil poți să folosești la un curent mic, nu știu, de câteva sute de miliamperi. Să spunem până într-un amper. Iar acum să măsurăm și ripple-ul. Însă înainte să vă arăt pe DC, să vedeți tensiunea continuă. Oarecum, aici este mai greu de văzut ripple-ul. Hai să vă arăt acum. Nu o să folosesc probabil pe 10X pentru că lasă pe, e la limite și aici în regulă. Să pornim electronic loaderul. Și sper că se vede oarecum acel ripple, da? Cât de cât, da, ondulațiile respective, da? Nu mai mult că mi intră mie. Mi intră mie electronic loaderul în protecție la supraputere. Aici e mai greu de văzut ripple, așa că metoda ar fi să folosim AC. O să dăm pe, nu pe maxim, pe scala de 200 de mV. E ok și aici. Îl lăsăm pe scala de 200 de mV, așa indică osciloscopul în gol, la tensiune maximă de 36,9. O să vedeți că avem un riplu teribil. E normal. Aici tensiunea e stabilă, fără riplu, pe undeva aproape de 1 amper. Da? Aproape de 1 amper iese în regulă. Deci pot folosi la 36,8 volți la 1 amper. Să micșorăm pe la 32, 32,1. Până acum e în regulă. Acel zgomot, dacă se vede cumva, cred că este introdus de acest electronic loader, nu-mi dau seama. Dar evitați, pe noi ne interesează să vedem acel riplu pe care o să-l vedeți imediat. Acesta, da? Căderile respective, asta mă interesează. Știu că aici nu se vede așa de bine, e mai urât, dar... Da, aproximativ la 4 amperi este în regulă. Să reglăm la 5 volți. Lăsăm aici. Să reglăm până la 6 amperi. Cam pe aici, nu mai mult. Atât, că disipă foarte mult acele tranzistoare.
Iar acum urmează partea cea mai stresantă pentru acest kit, să măsurăm eficiența. Abia am reușit să așez aparatul de măsură, kiturile, astfel încât să se vadă în filmare. Bun, să reglăm la 5V, practic tensiunea cea mai stresantă pentru sursa de laborator linieră, având intrarea la o tensiune ridicată de aproape 42 de volți. E puțin pese, dar este în gol. LM317 până e obligatoriu până în 40 de volți, da, în fine. În sarcină veți vedea că scade. La 5 volți. Sper că vedeți puterea de aici. Din păcate, nu pot să filmez cu două camere, dar ar trebui să fie în regulă. Uitați-vă și voi pe ecranul mai mare. O să reglăm pe undeva pe la 6 amperi. Vedeți că tensiunea pe intrare scade. De la 42 de volți, 35. Semn că acele condensatoare de filtrare nu sunt suficiente. Undeva pe aici, 5 volți pe ieșire, curentul de 6 amperi, iar pe intrare avem 34,2 volți. Iar din calculul meu ne indică faptul că acest kit, împreună cu LM317 și cu cele două tranzistoare și acele rezistoare micuțe, în fine, disipă pe undeva pe la 175 de W cu aproximație. Și practic acum se încinge cel mai mult. Nu o să las mult, să oprim. Să reglăm tensiunea pe ieșire la 9V, 9,1V. Vom crește curentul pe ieșire tot pe undeva pe la 6 amperi. La 9V, 6 amperi, deci avem pe ieșire 53,7W cu aproximație. Hai să spunem 354. Pe intrare avem aproximativ 34,2V. E o aproximație, văd că scade, crește, dar în fine. Hai să trecem 34,1 pe intrare. Iar disiparea termică pe acest kit este de aproximativ 150 de W. Țineți cont că e răcire forțată. Nu o să lăsăm mult, că nu este bine. N-aș vrea să risc arderea tranzistorilor. Să verificăm și la 12V pe ieșire. Reglăm la 6 amperi. Avem 12V, 6 amperi pe ieșire, puterea de 72 de W, tensiunea pe intrare de 34 de volți, iar pe tranzistoare și pe acel LM avem o disipare termică de aproximativ 132 de W. Apropo, partea cu eficiență, hai să oprim că nu vreau, o să vă atașez în descriere un link către un tabel. Acolo o să vedeți tensiunea pe intrare, ieșire, curentul de 6 amperi, că de regulă pe acolo o să folosesc, puterea pe ieșire și disiparea termică pe acest kit și eficiența. La 12V 6 amperi pe ieșire avem o eficiență de aproximativ 35%. Restul de 65 cu aproximație pierzându-se prin căldură. La 18V lăsăm la 18,1, reglăm la 6 amperi. În zona asta de 18V aș putea crește curentul și mai mult, asta pentru că disiparea termică pe acest kit e mai mică, cu toate că sigur îi trebuie răcire forțată. Avem pe ieșire puterea de 108W, pe intrare tensiunea este de aproximativ 34,1, iar pe acest kit disiparea termică e de aproximativ 96 de W, aproape de 100 de W. Începe să scadă disiparea termică. Semn că pot să crezi mai mult curentul la această tensiune. Doar că radiatorul e mult prea mic. Trebuie unul dublu și mult mai mare. Să reglăm și la 24 de volți. Avem 144 de W pe ieșire. Tensiunea pe intrare de 34 de volți. Iar pe acest kit avem o disipare termică de 60 de W. Eficiența aici e mult mai bună, de 70% cu aproximație. Repet, o să vă pun link în descriere cu acel tabel. Practic, pe la final o să vă pun și pe ecran acel tabel să vă dați seama un pic. La 28 de volți. Aici nu o să pot să cresc curentul prea mult, deoarece avem limita de 150 de W. Da, vedeți, a intrat protecția la supraputere. Hai, lăsăm pe aici. 140 de W pe ieșire, tensiunea pe intrare de 34,9V. Pe acest kit avem o disipare termică de 34 de W, ceea ce înseamnă că e mult mai bine. Să reglăm la 32 de volți. După câte v-am spus, aici e tensiunea oarecum limită, unde putem folosi un curent cât de cât măricel. Creștem pe undeva pe la, hai să spunem, 4 amperi. Avem puterea pe ieșire de 127 de W.
tensiunea pe intrare de 35,8 cu aproximație, iar disiparea termică pe acest kit este cea mai mică practic, acum disipă cel mai puțin, de aproximativ 17W, ca să vă dați seama. Deci cu cât tensiunea pe ieșire este mai mare, cu atât disiparea termică e mai mică. Deci practic eficiența e mai bună. E normal, așa se întâmplă la o sursă liniară. Iar la final să tragem și concluziile. Tensiunea pe ieșire este cât de cât stabilă, scade cu 0,2V dacă cerem curent de până în 5-6 amperi, 7 amperi, iar curentul maxim nu am testat mai mult, până la 7-8 amperi, nu mai mult. Depinde și la ce tensiune. În cazul în care setezi tensiunea pe ieșire la 5V, trebuie să ții cont de disiparea termică pe tranzistoare. În datasheet ne spune de aproximativ 125W, asta înseamnă cele două tranzistoare împreună 250W. Eu nu aș împinge atât de mult, m-aș limita pe undeva aproape de 200W, dar nu cu acest radiator. Probabil până în 4-5 amperi fără răcire forțată, dar pe durată scurtă de timp, la 5V. La 9V poți să crești puțin mai mult, la 12V, 18-24, poți depăși lejer 5-6 amperi. Dar trebuie să ții cont și de puterea maximă a transformatorului pe care îl folosiți. Pe parcursul acestui clip ați văzut că kitul de față cu acest transformator și cu acest kit de redresare-filtrare pot folosi până la tensiunea de 32 de volți la un curent destul de măricel de 4 amperi cu aproximație. Pot folosi și la tensiunea de 35-36 de volți, însă la un curent mic de până într-un amper, 1 amper și un pic. Asta pentru a nu avea probleme. Eu am măsurat cu osciloscopul și sunt conștient că dacă o să am nevoie de o tensiune mare, de 35 de volți, nu pot să am pretenții la un curent mai mare de 1 amper. Eficiența, din ce ați observat, este dependentă foarte mult la o tensiune mică, este de 14% până în 15%, e normal ținând cont de tensiunea de pe intrare. Încă o dată, eficiența este dependentă de tensiunea de pe intrare și tensiunea de pe ieșire. Cam aici să termin acest clip. Din câte ați observat, nu am făcut testul de scurt-circuit, dar promit că o să-l fac în clipul final, când voi pune acest kit în acea cutie, pe care o știți din clipurile mele mult mai vechi. Da, kitul de față are protecție la scurt-circuit, dar pe durată scurtă de timp. Dacă țineți mai mult de câteva secunde, se va arde tranzistorul de putere. Eu deocamdată o să stau cu acest kit. Pe viitor aș vrea să caut o schemă cu care pot să limitez curentul, deoarece în cazul acesta am doar reglaj de tensiune. Cam ăsta e scopul pe viitor. Încă un lucru, iar uitați să vă spun. Pentru a avea o eficiență bună, eu recomand, practic, mă tot gândeam, dar deocamdată o să stau cu acest transformator, nu o să schimb că asta e, mă obișnuiesc cu ideea. Ideal ar fi fost să aveți un transformator cu două înfășurări, gen să aveți 2 ori 12V, eu la mine e de 28 de volți, dar bănuiesc că este aproape imposibil să găsiți transformator de 2 ori 14V. Veți găsi de 2 ori 15V, dar la capete veți avea 30V, ceea ce înseamnă că după redresare-filtrare veți depăși cu mult tensiunea de 40V suportată de acel LM317. Da, e adevărat, puteți folosi varianta H cu tensiune pe intrare mult mai ridicată. Există și această variantă. Deci să căutați un transformator cu două înfășurări, astfel încât pe tensiune mică, de până 12V, să folosiți 12V din transformator. Pentru tensiune de peste 12V, poți folosi tensiunea de 24 de volți a transformatorului, pentru a avea o eficiență cât mai bună, pentru a nu avea disipare termică pe tranzistoare prea mare. Și cam aici să termin acest clip privind asamblarea și testarea unui kit sursă de laborator cu LM317 cu tensiune reglabilă, stabilizată. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!